Am găsit vremea să mențină în acord cu data din calendar, așadar nopțile și diminețile vor deveni din ce în ce mai rece, iar pe parcursul zilelor cerul va fi acoperit. Vin cu detalii despre cum va fi vremea la noapte, dar și mâine în Oltenia, după generic. În această noapte, temperatura la Târgu Jiu coboară până la minus 1 grad. Deși nu avem zăpadă, iarna se simte în termometre. Așadar, miercuri nu vor fi mai mult de 6 grade, iar ceața își mai poate face apariția noaptea și dimineața. Locuitorii orașului Turceni vor avea la noapte o minimă pozitivă. Mai exact, termometrele vor indica 2 grade Celsius. Miercuri și aici soarele va rămâne ascuns între nori, iar maxima nu va fi mai mare de 7 grade. La Rovinari, noaptea aduce o minimă de 0 grade. Dimineața de miercuri va fi rece și aici, însă pe parcursul zilei temperatura crește până la 7 grade Celsius. Pentru locuitorii orașului Motru, veștile sunt cam la fel ca și în restul zonelor. Așadar, la noapte, minima ajunge până la 0 grade, iar ziua de mâine va fi mohorâtă, cu o maximă ce nu va fi mai mare de 6 grade Celsius. Locuitorii orașului Bumbești, Jiu, vor avea parte în această noapte de o minimă de minus 2 grade. Mâine vremea rămâne și aici închisă, cu o maximă de 5 grade și cer acoperit. La munte, iarna e întoi, am putea spune. Așadar, la Rânga, în această noapte, temperatura scade până la minus 2 grade. Ziua de miercuri aduce o maximă de 5 grade și în celelalte orașe mari din Oltenia vorbim despre vreme destul de rece. La Râmnicu-Vâlcea, noaptea ce vine aduce 0 grade în termometre. Miercuri cerul va fi parțial acoperit, iar maxima ajunge până la 7-8 grade. La Craiova, în această noapte, minima ajunge până la 1 grad, iar mâine va fi rece de dimineață, iar pe parcursul zilei maxima nu va depăși 5 grade Celsius. Și în județul Mehedinți, vremea va fi în acord cu data din calendar. La Severin, noaptea vine cu o minimă de 2 grade. Mâine și aici cerul va fi acoperit, iar maxima nu va depăși 5 grade Celsius. Deocamdată acestea au fost informațiile despre vreme. Vă las cu Talida Stănică, ea va duce știrile din sport.